Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu! Eu sunt Maria, iar astăzi am pentru voi o nouă rețetă. Vom pregăti împreună Oreo Cheesecake. Această rețetă este foarte simplă, foarte gustoasă și ușor de pregătit. Dacă sunteți curioși cum pregătesc eu Oreo Cheesecake, rămâneți în continuare alături de mine. Pentru blatul de biscuiți avem nevoie de 150 de grame de biscuiți Oreo și 70 de grame de unt topit. Într-un robot de bucătărie pun biscuiții, adaug și untul topit și mixez compoziția până voi obține o compoziție nisipoasă. Aceasta este consistența ce ne-o dorim. Acum vom transfera totul într-o tavă. Am tapetat o tavă cu hârtie de copt. După cum vedeți, am pus și pe margine hârtie de copt. Am uns mai întâi tava cu unt și am lipit hârtia de copt. Iar acum în această tavă, tava are dimensiunile de 18 cm și pun blatul de biscuite, compoziția de biscuite și unt făcută mai devreme, cu ajutorul unei linguri sau cu fundul unui pahar. Compactez blatul de biscuite astfel încât să formez un strat uniform. Pun blatul de biscuiți la frigider până când voi pregăti crema. Pentru a pregăti crema de brânză avem nevoie de 350 de grame de cremă de brânză tip Philadelphia, 400 de ml de frișcă lichidă, 200 de grame de biscuiți Oreo, 180 de grame de zahăr tos, 7 grame de gelatină, eu am aici gelatină în foi, dar puteți folosi de asemenea și praf de gelatină și 35 de ml de apă. Pentru început voi pune la hidratat gelatina, așa că adaug apa peste gelatină, apa să fie rece și o las deoparte să se hidrateze. Într-un bol încăpător pun crema de brânză și zahărul tos și le bat foarte bine cu un mixer electric. Brânza să fie la temperatura camerei. Adaug și frișca lichidă, frișca să fie rece și o bat pentru 3-4 minute sau până când se formează crema. Pun deoparte 2-3 linguri din crema de brânză pentru a o folosi la ornat. Cred că este suficient atât. Într-un ibric pun gelatina hidratată și apa și merg pe foc și amestec în gelatină până se dizolvă, să nu fiarbă, doar să se dizolve gelatina. Va fi nevoie de foarte puțin timp. Dacă vreți o puteți topi și la cuptorul cu microunde, dar va trebui să stați foarte atenți pentru că se topește foarte repede. Va fi suficient 2-3 secunde. Gelatina dizolvată o pun într-un bol și adaug o lingură de cremă de brânză. O încorporez, asta pentru a tempera gelatina, pentru că dacă o punem atât de fierbinte peste cremă, va crea un șoc și se vor crea guguloaie de gelatină. O dizolvăm bine pentru a nu crea un șoc termic. Acum o adăugăm în crema de brânză și o mixăm până se încorporează total. În crema de brânză vom rupe bucăți de biscuiți în acest fel. Eu le rup destul de măricele pentru că îmi place în acest fel, dar dacă voi vreți le puteți trece prin robot și puneți practic praful de la biscuiți. Alegeți voi varianta pe care o vreți. Încorporez și biscuiții în crema de brânză. Punem crema de brânză peste blatul de biscuiți. Nivelez într-un strat uniform. Vreau să obțin o suprafață cât mai netedă. Merg din nou cu el la frigider pentru aproximativ 20 de minute sau până când este bine închegat deasupra. Pentru decor avem nevoie de 100 de grame de ciocolată cu lapte și 100 de ml de frișcă lichidă fierbinte. Pun frișca lichidă fierbinte peste ciocolată și o las pentru 2 minute. Au trecut cele 2 minute, iar acum voi amesteca frișca și crema până voi obține o cremă de ciocolată.
Las crema deoparte pentru 2-3 minute să se mai răcorească puțin. Peste crema de brânză pun ciocolata topită cu frișca. Încerc să o nivelez astfel încât să acopere toată crema de brânză. Iar acum voi merge din nou cu cheesecake-ul la frigider pentru a se întări partea deasupra de cremă. Cheesecake-ul a stat în frigider pentru câteva ore până când ciocolata s-a întărit. Acum voi desface forma și elimin hârtia de copt. Am pus crema ce am păstrat-o, crema de brânză ce am păstrat-o într-un poș și voi face rozete pentru a decora cheesecake-ul nostru. În fiecare rozetă voi pune câte o jumătate de biscuite Oreo în acest fel. De asemenea, puteți pune biscuitele întreg. Așa arată cheesecake-ul făcut de mine. După cum vedeți, arată extraordinar de bine. Am tăiat și o felie pentru a vă da seama și mai bine de cum arată în interior. Ați văzut că nu se pregătește deloc greu. Dacă nu vreți să folosiți gelatină, puteți folosi de asemenea crema fără gelatină, crema de brânză, pentru că vedeți că este destul de fermă. Eu vă mulțumesc mult că ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube pentru a vedea mai multe clipuri postate de mine, pentru că postez clipuri destul de diversificate. Postez atât rețete cât și vloguri din viața mea de mămică. Vă mulțumesc din suflet! Dacă ați încercat rețeta, lăsați în comentarii părerea voastră. Vă pup și ne vedem data viitoare cu un nou clip. Pa, pa!